Doamnelor și domnilor, poftiți la teatru, în Festivalul Național de Teatru. Nu stați în casă, duminică. Vă propunem o expoziție cu totul remarcabilă, Atitudini, Marcel Iureș, la Cube Musette, pe Calea Victoriei. După aceea puteți să mergeți la Teatrul Național ca să vedeți Meteorul, după Dürrenmatt, un spectacol făcut de Mihai Măniuțiu la Teatrul Național din Timișoara. În avantpremieră la Teatrul Național din București, proiecția Livada de Vișini, în regia tânărului Alexandru Lustig, o producție a televiziunii române. La Teatrul Național din București, cu o trupă extraordinară dirijată de Radu Afrim, puteți să vedeți un spectacol extraordinar. Între noi e totul bine, după un text polonez foarte, foarte actual. La Teatrul Metropolis, nu ratați, a 12-a noapte, în regia lui Victor Ioan Frunză și scenografia Adrianei Grand, cu echipa lor de actori excepțională. La Godot Cafe Teatru puteți să vedeți ipostaza lui Mihai Constantin, de regizor de data aceasta, lucrând creditul cu doi mari actori, Răzvan Vasilescu și Șerban Pavlu. La Teatru Bulandra, tot în regia lui Radu Afrim, Punctul Orb, de la Teatrul din Ploiești, Teatru Toma Caragiu. Seara, în Piața la Hovarii, la Teatrelii, veți putea vedea un cabaret făcut de Răzvan Mazilu, cu câteva tinere actrițe excepționale, Mon Cabaret Noir, o poveste despre dans, muzică și destin.